Bună, dragii mei urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să distribuiți videoclipul nostru și să activați notificările pentru a fi primii care află despre videoclipuri noi. Un nume foarte frapant a fost inclus în distribuția principală a seriei FOX, Cazele Goncalar, care i-a reunit pe Ozgun Amal și Ozcan Deniz. Seria Cazele Goncalaru de la Gold Film, care este șeful lui Faruk Turgut, care îi reunește pe Ozgun Amal și Ozcan Deniz, este unul dintre cele mai curioase seriale din noul sezon. Ozgun Amal, Meriem din serial, și producătorul principal Faruk Turgut s-au întâlnit recent la cină la Bodrum. Un nume foarte frapant s-a alăturat echipei pentru serial, care a fost scris de Necati Şahin, unul dintre cei mai buni scenariști din țara noastră, și va fi filmat de regizorul premiat Omur Atay. Mert Yazgolu a fost inclusă în distribuția principală a serialului, a cărui activitate de casting continuă. Yazgolu, care împarte în prezent rolul principal în filmul Barber cu Burak Özçivit, va juca rolul lui Cuneyt în Cazele Goncalar. Proiectul, produs de Faruk Turgut, concurează cu seria Cazele CK Şerbeti. A devenit cunoscut faptul că producătorul a făcut o pauză pentru jucătorii Cazele CK Şerbeti cu acest proiect. Serialele turcești, care se numără printre must-have-urile lumii televiziunii, continuă să ofere momente de neuitat publicului. De data aceasta pe agendă se află producția Cazele Goncalar, care concurează cu popularitatea serialului Cazele CK Şerbeti, care a blocat publicul pe ecran de multă vreme. Ambele seriale atrag atenția cu poveștile lor captivante, distribuția de succes și scenele puternice. Deci, ce serie va ieși învingătoare în urma acestei competiții? Serialul Cazele CK Şerbeti a fost o producție frecvent menționată încă de la începuturi și are un public numeros. Serialul, care tratează cu succes secretele și intrigile orașului, și-a stabilit un tron în inimile publicului prin profunzimea personajelor și a scenelor dramatice. Luptele dificile și conflictele emoționale din viața personajelor principale au continuat să cuprindă publicul de pe ecran. Cu toate acestea, deși Cazele CK Şerbeti l-a câștigat o bază de fani loiali, vine un nou concurent, Cazele Goncalar. Serialul Cazele Goncalar se remarcă ca o producție care și-a făcut un nume în scurt timp și are potențialul de a submina succesul seriei Cazele CK Şerbeti. Deși serialul are o temă similară, oferă o perspectivă diferită. Atrage atenția prin dinamica personajelor, intriga misterioasă și momentele de surpriză. Distribuția este, de asemenea, destul de ambițioasă. Nume cunoscute din industrie se întâlnesc cu publicul în această nouă producție. Această situație deschide calea debutului de succes al serialului Cazele Goncalar. Este greu de dat un răspuns clar în acest moment dacă serialul Cazele CK Şerbeti va fi înlocuit cu seria Cazele Goncalar sau dacă va ține telespectatorii pe ecran pentru o lungă perioadă de timp. Ambele seriale își dețin propriul public și atractiv. Deși această competiție reflectă dinamismul industriei de televiziune, se pare că va continua să ofere momente de neuitat audienței. Cu toate acestea, seria care va ieși victorioasă în cele din urmă va fi determinată de preferințele publicului și de dezvoltarea poveștii. Potrivit relatărilor pe care le-am auzit, s-a știut că producătorul, care s-a plictisit de neînțelegerile dintre Slatârâcolu și alți actori, a luat o pauză cu acest nou proiect. Ne poți împărtăși opiniile tale valoroase în secțiunea de comentarii. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a vedea mai multe videoclipuri. Ne vedem în alte videoclipuri. Aveți grijă de voi! La revedere!